Și bine v-am găsit la un nou episod în care vreau să vă spun că am început o serie de Yogbox, nu de Techit. Nu vreau să-l copii mai mult decât cu cu gameplay-urile de la ăsta Jackfage. Și vreau să facem o lume nouă. Acum, voi, să o numim, nu contează, ia să punem și noi în sid. Ia, Pinchița! Să continui mapa la Hitping? Nope. End. Na, create new world. Să vedem ce se formează în sidul End. Da, hai să vedem aici, să avem cakes. Să avem prăjituri, cred. Dai, 0. Oh, ne spawnăm în village, perfecto. Lag, perfecto. Mult mai lag, perfecto. Ce vorbesc, bă, voi, clăzitor? Stați puțin, opțiuni. Video settings. Punch. Fast. Dorm. Short. Uite. Small. Normal. Fast. Fancy. Details. Yeah. Done. Done. Seria lăguită! Sper că nu e nimic, să ne punem și noi armura. Wow, super, se pune direct. Și uite, un fel de castel de dirt. Acestea închiritoare. Chesturile astea. Dar îți arată fix ce au în ele ca să-ți facă în ciudă, știi? Ia dacă îmi vin rege. Ești, mă, tânci. Ești, mă, animală! Oh my god, cât heal ai. Bă, să moară. Oh, Ianica. Sunt regele castelului. Sper că sunt. Ia, atacă-mă. Atacă. Ai, băi! Nu vorbeam serios. Așa. Sunt regina. Auci. Hai să vedem aici. Auci. Stăteam handicapat. Da, n-am ce să spun. Așa. Hai să începem o căsuță mică. Stăm aici la sonor. Stați puțin. Opțiuni. Muzic. Hai să dăm aici. Și asta e mai așa. Trebuie să dau mai încet mai repede mai tare la căștile mele. Așa. Prima bucată, ui! Și voi face și o serie de Technic Pack, nu Techit. Nu vreau să-i copii serie. Nu vreau să-i copii seriile. Ar fi chiar ură din partea mea. Cât timp ne-am prietenit puțin. Ne-am prietenit așa puțin, așa, ne-a cunoscut. Da. O să fac și o serie cu acel numitul, o să vedeți, Hack/Mine, așa se numește. O să fac o serie cu el. Îmi place modul, am jucat, foarte interesant. Da, vă recomand și vouă să încercați, fiindcă chiar merită. Și eu am o impresie că am nimerit seed-ul lui ăsta lui Yuzu. Dacă nu știți pe Yuzu, du-te, mă, naiba, și caută-l, măi, cine se uită la videoclipul ăsta, nu mă întrebați pe mine. Gain. Moarte.
Dar mor mă odată, îți dau cu o creangă în cap și mori. Lag. Oh, fuck, așa. Uite, baci. Nu avem nevoie de mâncare acum. Avem nevoie să facem aceste lemne wooden planks. Și să vedem pe ce dificultate suntem. Normal, hard, peaceful. Așa, ne punem pe peaceful la început așa, ca să facem toate chestii. Și... pam, crafting. Pam, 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 pam. Pam, pam, pam. Chic. Da, și ție. Puc, puc. Sau 3 pickaxe-uri și să plecăm. Să plecăm, să minăm, da. Și se pare că acum sper că o să o bat găina asta handicapat. Așa. Nigă, am mâncare. O să minăm. Ai. Trebuie să fac și o lopată. Ai, bă, frate, aveam astea la mine. Itemele de început. Wow, am o lopată, wow. Hai să începem să minăm. Ar fi tare dacă ne dădea la început iteme de piatră. Eram cam... ca overpower, dar nu chiar așa. Adică iteme de piatră, bă, frate. Dacă ne dădea iteme de diamant, bă, eu nu începeam modul ăsta. Chiar nu mi-ar place dacă mi-ar da din prima așa. Nu mai făceam let's play. Și seria asta nu știu cum se va numi. O să scriu pur și simplu Minecraft. Eu o să pun acolo nebunii. Ce naiba s-a auzit? Ați auzit și voi? Wow! Am găsit sugar-ul să-l luăm mai încolo când va crește, că e încă mic. Cred că am strâns destulă piatră, stați așa. Da, ce naiba se aude, mă spăimântă. Am jucat și Amnesia. Stai, cred că o să fac o serie cu Amnesia, dar când o să am mai mulți subscriberi. Oleu. Stați. Stați așa. Gata. Ba, nu. Da, ca de obicei, înfrățiți cu lagul și... un prieten cu lagul și înfrățiți cu creeperii. Și oricum, Minecraft o să fie mereu înfrățiți cu creeperii. Fiindcă, evident, esențial. Hai să facem aici. Aici, nugă. Tuc, tuc, tuc. Mai multe să fac. Așa, dar mai trebuie să fac un furnace. Da, în caz că găsim iron. Știa că în eu box prima oară te spawnează în într-un palat, dar faza e că am pus seed și nu mai spawnează. Și palatul ăla se afla o grămadă de iron. Și era ca un fel de hack, știi? Iron, gold și lapis lazuli. Hai să craftuim și noi aici chestii. Mi-a venit muzica. Că am strat pe mult, zilele mele încep să strige așa. E viața mea, chestia asta. Bun, și o lopată, wow! Așa o să fac mereu. Și crafting, încă nu avem nevoie de el. Dar o să avem nevoie cu siguranță. Nu degeaba mi-a dat. Yeah! Nigga! Ce bine mă simt. Opțiuni. Language, parcă da, nu. Language? E video setting. Moody. Bright. Așa-i, băi! Mă, da. Cristal, wow. Wow, 1! Cum se numește? Enter. Iron, perfecto! Bă, iubesc modul ăsta. Sper că modul ăsta să-mi aducă mai mult subs, că cred că și la
Die i-a adus modul ăsta un plus de subs. Că eu am început de la 0 rău de tot și nu prea mai evoluat acum. Și hai să continuăm mai mult. Și da, request crystal, așa. Sper să nu avem parte de o dansă tehnic. Sper să nu avem parte de o infecție din aia cum a avut Repkit sau nu știu infecție, cum să-i spun acolo. Fiindcă nu vreau ca seria mea să fie complet instabilă. Stan. Ups, cred că aici nu merge. Stai. Nu merge. Nu merge să nu mai fie chestia asta de jos rocie și nici chestia aia neagră. Da, nu merge. Nu merge, se pare. Așa că o să verificăm noi așa pe parcurs că la ce mărime sunt în chestii. XP am strâns puțin. Nu știu de ce. Am o mărgăină. Și da, hai să dăm cu lopata. Așa. Oi, bă, frate. Băi, mă credeam ca în NV2. Schimbeai ca în hala. Sus. Oh my god, ce-a fost aia? Ai, mă, crocodile acum? Ia stai așa. Că avem nevoie.